Nu doriți starea altuia. O fost odată o împărăteasă bătrână. Din bătrână ce era, nu mai avea nici păr pe cap, iar dinții din gură și uita să dea să vreodată. Aproape de palatul ei trăiau o păstoriță, o fetiță care stătea câte îi picând cu oițele sale. O ducea greu o obosită de alergătură și de multe ori fără un codru de pâine. Privind palatul împărătesei, care se înălța falnic în fața ei, adeseori ofta și zicea, ce fericite trebuie să fie împărăteasa de acolo! Ce bine m-aș simți în locul ei! Bătrâna împărăteasă, din zi în zi mai slabă și mai amărâtă de suferință, când vedea pe copilul mergând cu oițile, gândea, aș da toată împărăția pe tinerețea fetiției acesteia. Minuni, Dumnezeu le-a ascultat și le-a împlinit voia. S-a prefăcut împărăteasa în păstorița tânără, iar păstorița în împărăteasa bătrână. Păstorița prefăcută împărăteasă nu se mai sătura și ștofile scumpii cu care era îmbrăcat. Toată ziua sta întinsă pe sofale ca să-și uite de vremea când se culca pe pământul gol și se învelea cu un sol cum da Dumnezeu. Împărăteasa prefăcută în păstoriță nu mai putea de bucurie când vedea că poate sări și alerga ușor. Toată ziua și-o petrecea fugind în jurul oiților pe pajeștea florită. Adesea uitați mai mânâncii. Așa trecu o zi, trecură două, trecură nouă. De la o vreme împărătea să simte că se scoală greu de pe scaun, că o doare ba un picior, ba șalele, ba coastele, bucatele ce îi se aduceau la masă rămâneau aproape neatinsă, căci împărătea să mânca cu greu neavând dinți. De -a auzit nu prea, părul care era lung și mătăsos când era cu oițele căzuse, acum trebuia să-și înfășoare capul cu un șal ca să nu-i fie frig, Noua păstoriță vedea că la vremea mâncării n-are cu ce să-și astâmperi foamea. Abia găsea câte o cojăță de pâine uscat. Seara pe vremea recii, abia dacă da de vreun sol cu care să se învelească. Amândouă erau nemulțumiti și scăiau de ce făcuseră. Dumnezeu Sfântul s -a și le-a ascultat plângerile, punându-le iarăși pe fiecare la locul lor. De atunci, amândouă sunt mulțumiti de starea lor și nu mai doresc pe altora.